Noi avem două fetițe minunate la TIS, iar de când Dumnezeu ne le-a dăruit, preocuparea cea mai mare pe care în continuare o avem și am avut-o mereu ca și părinți, a fost să creștem copii cu un caracter frumos. Vine momentul în viață când înțelegi că trebuie să cauți o școală pentru copiii tăi, pentru că școala în parteneriat cu educația din familie este baza sau fundamentul caracterului unui copil. De aceea, cred că fiecare își caută o școală pentru copilul lui în funcție de principiile care sunt în familie. TIS a venit pentru noi tocmai ca o binecuvântare, pentru că aici copiii noștri au găsit acele principii pe care noi am încercat încă de mici să le dezvoltăm în ei. Iar pentru că educația nu este doar matematică și limba română, atmosfera prietenească, principiile morale și tot ce înseamnă TIS pentru noi în acest moment au fost niște lucruri suficiente sau niște argumente suficient de convingătoare ca să alegem TIS ca și continuare a drumului pentru copiii noștri în ceea ce privește educația și clădirea caracterului.